Povestea începe cu Vlad care cercetează pădurile și găsește o cască de turc. El deduce că o trupă de turci au intrat pe teritoriul Transilvaniei și o iau pe urmele lor. Vlad și soldații săi intră într-o peșteră, dar sunt atacați de o creatură fioroasă care îi omoară pe toți, mai puțin pe Vlad care stă în lumină. El află istoria creaturii și că este un vrăjitor antic și un vampir. În timpul unei petreceri, turcii vin neanunțați. Știind că au venit pentru tribut, Vlad le oferă monede de argint. Turcii refuză și cer 1000 de băieți pentru serviciu în armata turcă să-i transforme în soldați fără obligații etice sau morale, cum a fost și Vlad la rândul lui. La o întâlnire cu sultanul negocierile merg prost, ba mai mult sultanul acum îl vrea și pe fiul lui. Când sultanul trimite un grup de soldați pentru a lua pe copil, Vlad îi omoară pe toți. Conștient că acum Transilvania este în pericol, el caută peștera vampirului să-i ceară ajutorul. Acesta îl avertizează cu privire la riscuri dacă nu va rezista tentației de a bea sânge uman timp de 3 zile. Vampirul îi oferă sângele lui, Vlad îl bea și capătă forțele vampirului. Vlad se întoarce la castel, care este atacat de turci. El iese singur în fața turcilor și omoară toți cei 1000 de soldați. Vlad dă ordin ca toată lumea să se retragă în munți pentru a se proteja mai bine. A doua zi ajung la mănăstire, el încearcă să se ferească de lumină, dar atrage atenția unui călugăr, care arată lumii faptul că Vlad este vampir. Oamenii dau foc cortului cu Vlad înăuntru, dar el nu pățește nimic. Vlad se înfurie pe propriul popor, dar este calmat de soția lui. Când armata turcă se apropie legată la ochi pentru a nu se speria de Vlad, el atrage o mulțime de lilieci care sunt ghidați să ucidă soldații turci. Vede sultanul în mulțime și zboară în viteză spre el, dar când se întoarce e doar un soldat. Își dă seama că a fost atras în cursă, dar e prea târziu. Un grup de soldați turci au pătruns deja în castel. Îi iau pe copil din mâinile mamei, iar ea este lăsată să cadă în prăpastie. Vlad nu reușește să o prindă la timp pentru că a răsărit soarele, iar el a rămas fără puteri. În timp ce ea moare, îi cere lui Vlad să-i bea sângele pentru a le salva fiul. El se întoarce la mănăstire și le dă supraviețuitorilor să bea din sângele lui pentru a distruge armata turcă. Vlad și vampirii lui atacă cu toată forța tabăra turcilor. Bătălia se transformă într-un masacru. În timp ce vampirii se bucură de răzbunare, Vlad îl caută pe sultan pentru a-și recupera fiul. Sultanul îi știe slăbiciunea, așa că îl așteaptă pe un covor plin cu argint. Sultanul îl atacă cu o sabie tot din argint, dar cu toate astea Vlad reușește să-l omoare, dar ceilalți vampiri vor sângele copilului. Când sunt încolțiți, apare călugărul cu o cruce să-l ia pe băiat. Vlad își a rămas bun și îi cere să aibă grijă de el. Rămas cu vampirii, el își folosește forța pentru a îndepărta norii și toți mor la lumina soarelui. Cu Vlad mort și armata turcă învinsă, fiul lui este încununat prințul Transilvaniei, iar numele Dracula este transmis doar ca legendă. Vlad este readus la viață de un slujitor, dar el rămâne ascuns de oameni până în zilele noastre, când o întâlnește pe soția lui. Ea nu îl recunoaște, dar acesta îi recită poezia ei preferată. Fascinată de el, pleacă împreună la braț, iar în urma lor vampirul care i-a oferit puterile lui spune să înceapă jocul.